Salut tuturor! Este vară, este soare, este sezonul vacanțelor, iar vacanța de vara aceasta va fi o provocare pentru mine, pentru că nu am mai făcut așa ceva până acum. Un road trip de 3 săptămâni în Grecia cu 7 locații diferite. Așa că urmăriți-mă în continuare pentru a vedea aventura din Grecia, unde am fost, ce am vizitat, ce merită văzut sau ce trebuie evitat. Am plecat din București spre Grecia pe ruta Giurgiu Ruse, Veliko Târnovo, Stara Zagora, Macaza, pentru a ajunge la prima destinație din vacanță, și anume în Kavala. GPS-ul spune că sunt aproape 600 de kilometri și vor fi parcurși în aproximativ 9 ore. Un obiectiv turistic care merită vizitat, care se află pe drumul spre Grecia, cam la 60 de kilometri de graniță, este cetatea Perperikon. Cetatea Perperikon este o veche așezare tracică, locul unde se spune că ar fi fost templul lui Dionisios și locul unde se spune că Alexandru cel Mare a primit profeția că va cuceri toată lumea. Drumul a fost ceva mai lung, cam 11 ore și jumătate, din cauza opririi la cetatea Perperikon, dar și din cauza că drumul în Bulgaria era închis pe 10 km și a trebuit să facem un ocol mai mare prin niște sate cam uitate de lume din secolul trecut și pe niște drumuri foarte înguste. Prima locație din această vacanță este Kavala. Anul trecut am trecut prin Kavala, am mâncat de prânz, mi-a plăcut foarte mult orașul și am spus că data viitoare când voi veni în Grecia, voi reveni aici și voi sta câteva zile. Ceea ce s-a întâmplat acum. Este un oraș minunat, îmi place foarte mult. Sunt atracții pentru toată lumea, de la plaje până la centrul istoric foarte frumos, o cetate pe un deal bizantină, iar în apropierea orașului se află și un antic oraș grecesc, la Filipii. Plajele cele mai frumoase sunt situate în extremități, spre vest și spre est, cam la jumătate de oră de mers cu mașina, poate la o oră, depinde. Sunt foarte multe plaje în golfulețe sau plaje largi. În oraș, plajele sunt mai micuțe și mai înguste. Ceea ce se vede în depărtare este insula Tasos, locul unde, în fiecare vară, zeci de mii de români se duc în vacanță. Există un feribot chiar și de aici, din Tasos, spre Tasos. Așa că, în drumul vostru spre Tasos, opriți-vă și câteva ore sau poate chiar o noapte pentru a vedea acest minunat oraș. Pentru a ajunge din Kavala în Halkidiki putem alege dintre două rute. Prima pe autostradă, mai lungă, iar cea de-a doua directă, mai scurtă ca lungime, dar ambele se parcurg în timpi asemănători. Eu am ales cea de-a doua variantă. Halkidiki, cea mai populară destinație de vacanță din nordul Greciei. Am explorat brațul Cassandra și doar o parte, pentru că sunt atâtea de văzut și timpul destul de scurt, 4 nopți. Am stat în Hanioti, la hotelul Hilltop, pe care vi-l recomand și vouă, camere cu vedere la mare, servicii bune și piscină numai bună de notat în ea, toate la un preț foarte bun. Plajele sunt extrem de multe, practic nici nu știi unde să alegi să mergi. Dar eu recomand două plaje care mi-au plăcut foarte mult. Cocos Beach, plajă Blue Flag, foarte frumos amenajată, și Posidi Beach, o plajă neamenajată pe o libă de nisip extrem de frumoasă, cu nisip fin și marea albastră și limpede.
Cele 4 nopți au trecut repede, așa că am plecat spre cea de-a treia destinație și anume Olympic Beach. Drumul are aproape 200 de kilometri care se fac în 2 ore și jumătate și trece prin orașul Salonic. Olympic Riviera sau Riviera Olimpului reprezintă un complex de stațiuni la sud de Salonic, la poalele muntelui Olimp. Printre stațiuni se numără Platamonas, Leptocaria, Olympic Beach sau Paralia Caterini, un loc foarte frecventat de români. Plaja și marea nu sunt spectaculoase, mai mult asemănându-se cu plajele din România, diferența fiind făcută de impozantul munte Olimp. O plajă spectaculoasă este Galeria Tunel din Panteleimonas, după părerea mea cea mai frumoasă plajă din zonă, unde prețul pentru 2 șezlonguri este de 12 euro în timpul săptămânii și 25 de euro în weekend, dar face toți banii. Iar deasupra plajei se poate vizita frumoasa cetate Platamonas. Pe muntele Olimp sunt câteva obiective turistice care merită văzute, cum ar fi cascada Orlias, mănăstirea nouă Sfântul Dionisie sau și mai departe în munte ruinele vechii mănăstiri Sfântul Dionisie distrusă în cel de-al doilea război mondial. Am lăsat în urmă regiunea Macedonia din Grecia și am pornit spre sud, spre Atena, cea de-a 4-a destinație din acest circuit. Drumul din Olimpiachi până în Atena are 440 de kilometri pe autostrada A1 și trece prin cel mai lung tunel rutier din Grecia de 6 kilometri. În Atena am stat 3 nopți, am avut 2 zile pline. În prima zi am fost la Acropole, cel mai vizitat obiectiv turistic din Grecia. Iar în cea de-a doua zi am fost la o plajă foarte frumoasă de lângă Atena. Iar spre seară am fost în centrul vechi, o zonă cu foarte multe terase, restaurante, baruri, dar și magazine. Aceasta a fost ultima zi în Atena. Am spălat mașina, m-am tuns și am plecat spre cea de-a 5-a destinație din această vacanță și anume în Lefkada. Drumul spre Lefkada are cam 370 de kilometri și vor fi parcurși în 4-5 ore. Drumul spre Lefkada trece peste una dintre cele mai spectaculoase construcții din această țară și din Europa și anume peste canalul Corint. Peste 100 și ceva de kilometri vom trece peste altă construcție spectaculoasă din această țară și anume peste podul de la Patras. Dacă vreți să descoperiți o insulă din Grecia cu unele dintre cele mai frumoase plaje din Europa, aceea este Lefkada. Întreaga insulă din Marea Ionică este muntoasă, ceea ce asigură peisaje uimitoare.
Plajele cele mai frumoase sunt situate în partea de vest, unde țărmul este înalt, iar marea este limpede și de culoare turcoaz. Regina plajelor este Egremni Beach. Drumul până aici nu este simplu. Puteți lua excursie cu vaporașul sau să mergeți cu mașina. Nu sunt mulți kilometri de condus din orașul Lefkada, dar se face cam o oră până în parcare, iar apoi cam 30 de minute pe jos, pe un drum asfaltat, până deasupra plajei. Iar apoi aveți de coborât 350 de trepte până pe plajă. Dacă vreți o plajă cu șezlonguri, beach bar-uri și muzica aceea, este Katisma Beach, cam la 30 de minute cu mașina de orașul Lefkada. O altă plajă care mi-a plăcut foarte mult este Pefculia Beach, la 20 de minute de mers cu mașina din oraș. Este o plajă foarte frumoasă, are un beach bar și șezlonguri, dar plaja mai frumoasă, cu nisip fin și marea limpede și albastră, este situată mai în dreapta de zona cu șezlonguri. Orașul Lefkada este foarte animat seara. Aici găsiți multe baruri, restaurante și cluburi în zona din centru, dar și în zona din port. Un lucru incredibil este să prinzi apusul de soare pe aceste plaje sau pe zona înaltă de deasupra lor. Din Lefkada până în Igumenița sunt cam 100 de kilometri pe drum clasic, deci cam o oră și jumătate de mers cu mașina. Din Igumenița se iau feriboturi spre insule din Marea Ionică, cum ar fi Corfu, Paxos, Kefalonia sau Bari, Brindisi din Italia. Eu l-am luat pe cel spre Corfu. Prin bogata moștenire multiculturală, monumentele istorice, peisajul natural uimitor și marea cristalină, insula Corfu este una dintre cele mai cosmopolite destinații din Grecia. Spre deosebire de restul Greciei, insula Corfu nu a fost niciodată sub ocupație otomană, iar datorită dominațiilor venețienilor, francezilor și englezilor, se diferențiază arhitectural și cultural de restul Greciei. La fel ca și în Lefkada, plajele cele mai frumoase sunt situate în partea de vest și nord, dar aspectul este diferit. Marea nu este la fel de albastră, dar este foarte limpede, iar nisipul este maroniu. În Corfu au fost ultimele zile de plajă din Grecia, iar acum urmează drumul spre casă cu o oprire de o noapte în Salonic.
Dacă până acum am fost surprins de frumusețea autostrăzilor din Grecia, cea de la Igumenița la Salonic este uimitoare, deoarece străbate o zonă muntoasă și are multe tuneluri și viaducte. Orașul Salonic este al doilea oraș ca mărime al Greciei și capitala regiunii Macedonia. Nu am avut prea mult timp de vizitat, doar o plimbare în zona centrală și la Biserica Sfântul Dumitru, deoarece drumul până la București este destul de lung, cam 700 de kilometri, pe care i-am făcut în 11 ore din cauza lipsei autostrăzilor din Bulgaria. De exemplu, pe porțiunea lipsă de autostradă dintre Salonic și Sofia, care are cam 40 de kilometri, am făcut aproape 2 ore din cauza traficului foarte aglomerat și dezamăgitor este că între Sofia și București nu există o autostradă. Dacă v-a plăcut acest video, dați subscribe și like, iar noi ne vom revedea și în următoarele vloguri de călătorie.